instrumente de piața financiară internațională. Vorbesc chiar și cumpărăturile care vrem să facem pentru casă, da? Păi tot facem mai întâi o analiză, nu? O să facem corect o analiză. Nu contează, că vorbim de analiza fundamentală, că vorbim de analiza tehnică, pentru că numai așa foarte bine că avem două tipuri, da? Toți în sală sunt traderi care tranzacționează, da? Pentru că nu este nimeni care nu cunoaște ce reprezintă domeniul. Vorbim despre cum noi analizăm prețul, noi avem câteva tipuri de traderi. Sunt traderi care analizează prețul doar din punct de vedere fundamental și tranzacționează doar la noutăți. Sunt dintre ăștia la noi sală. Nu? Sunt traderi care folosesc doar analiza tehnică. Ăștia sunt? Doar analiza tehnică folosesc, da? Și cel mai recomandat în general este ca să folosim și analiza tehnică și analiza fundamentală. De fapt, de multe ori observăm că dacă noi știm foarte bine analiza tehnică și este un eveniment acolo care se așteaptă pe, din punct de vedere fundamental, păi de multe ori observăm că și din punct de vedere tehnic tot îl putem explica, că se aștepta o corecție, că era nevoie de, nu știu, un impuls. Neapărat se explică absolut tot. Nu degeaba se spune că prețul include tot. Așa este. Când vorbim despre analiza fundamentală, păi iarăși avem două tipuri de evenimente. Ce tipuri de evenimente avem din punct de vedere fundamental? Avem evenimente spontane, care nu le putem prognoza, nu? Care sunt ele? Război. Așa este. Sau incendii. Hai, nu e chiar așa de departe. Da. Se mai întâmplă și în multe momente chiar pe nu știu, care afectează prețul fără ca să ne dăm seama. Chiar aseară, spre exemplu, poate mulți nu și-au dat seama, dar a fost volatilitate din punctul de vedere că ați auzit că au fost iarăși rachete către Ucraina, dar număr foarte mare, număr de 100 de rachete. Ați auzit despre asta sau nu? Da, da, da. Da? Așa este, tot din cauza asta. Deci toate evenimentele care se întâmplă pe piața financiară internațională, care le simțim noi, adică evenimente care sunt niște factori externi, ei tot influențează prețul. Este o perioadă să ai liniștire și același aur și toate celelalte instrumentele. Bună. Dar avem și evenimente programate, da? Planificate. Bună. Vorbind despre evenimentele astea programate, dacă este să vă descoper așa un secret, 9 ani în urmă, plângeam în ziua asta. Deoarece am născut o fetiță și nu venea a crede că se pot realiza scopurile, pentru că cândva am scris undeva într-un jurnal de dorințe, din clasa 12, nu mai țin minte, dar aveam așa scris ca să am mai întâi un băiețel, după care o fetiță ca să scrie diferența și nu vine a crede că scopurile se realizează într-atât de precis cum îmi dorim noi. Așa că dacă aveți careva scopuri, vi le programați, le scrieți că o să îndeplinească. Mulțumesc! Și vorbim despre programate, evenimentele pe care noi le putem citi în calendar, avem și calendarul ortodox, la bunei, da? Îl putem foarte bine compara cu acel calendar, deoarece exact cum avem în calendarul economic, pe, nu știu, pe culori diferite, pe importanță diferite, tot așa avem și sărbători în calendarul ortodox la bunei. Adică, nu știu, poate îl folosesc și ceva actual, dar eu țin minte la bunica că era unul pus în cuie la piperete, dacă era acolo cu roșu, Doamne ferește să faci ceva. Nu cumva înșoară să nu spiele. Asta e scris sărbătoare foarte mare. Mica, eu spăl acolo mașina de spălat. Nu spate că e sărbătoare.
Păi iată tot așa, noi avem acolo diferite culori, da? Sunt sărbători, de exemplu, cu culoare mai neagră, sunt cu culoare, nu știu, galbenă, sunt diferite momente. Și sunt persoane care sărbătoresc, de exemplu, niște culori, nu știu, suri acolo sau alte tipuri de sărbători. Tot așa și pe calendarul economic avem diferite culori care ne arată nouă care sărbători sunt cele mai importante, care sărbători sunt mai puțin importante. Pentru că dacă vorbim, spre exemplu, chiar și aceeași rată de referință care practic toți așteaptă la rezerva federală, da? Pentru că tot este bazat pe dolar și respectiv toți urmăresc rata de referință la Statele Unite ale Americii. Pe când cine știe cât este rata de referință în statele, în Mexic, spre exemplu? Că foarte mulți tranzacționează, eu sunt mexican. Asta nu are influență. Ba nu, are și ea influență, desigur. Dacă e 11% Da, dar are influență și acest indicator și pe valuta dată. Dacă tranzacționăm un anumit instrument, ar fi bine ca să ne orientăm și la aceste state, să le urmărim noutățile, da? Vorbind despre evenimentele astea programate, păi desigur că noi știm bine unde le putem mai găsi. Cred că toți aveți aplicația calendarului economic în telefoane. Așa este? Da. Ne spunea odată o familie care erau la noi la lecții individuale și spuneam dacă până la lecții ei cumva discutau despre cine se duc copilul la școală, cine se ducă la grădiniță, păi după asta discutau imediat, se dau un calendar, discutau ce o să se întâmple astăzi pe piață. Așa că cred că fiecare trader cu asta începe ziua, mai întâi se uită în calendar și apoi sunt în momente, da? Da, vorbind despre calendarul economic, ne-am dat seama că nu toți traderii știu cum să-l citească corect. De aceea și am organizat acest masterclass astăzi, pentru că pare ceva ușor și banal, dar am depistat că nu toți să-l citesc chiar și evenimentele cele mai simple. De aceea astăzi o să lucrez chiar cu cele mai simple lucruri. Cine le cunoaște o să mă ajute. Așa. Cât este de important să citim totuși calendarul economic? Dumneavoastră, ce părere aveți? Cam auzit cineva în sală, tranzacționează doar analiza. Doar analiza tehnică. Cred că este îndrăcat când îți schese. Și mai te-ai uitat și mi-ai văzut pe oară ce este Păi asta este și momentul. Cazul când avem careva tranzacții deschise, active și știm că va fi acolo o noutate pe un anumit instrument care nu tranzacționăm, păi ar fi bine sau să ne asigurăm tranzacția cu un stop loss, sau ar fi bine ori închidem înainte de... Cine știe cum se tranzacționează corect la nouă piață? Punem cu 10-15 minute, punem ordine monarhie. Așa, și la ce diferență? Dar, de exemplu, azi doar o atez ordinul și... Gata. Și tot volatilitatea s-a admisat, da? Da. Luna trecută a fost ok. Adică pe rază mai lungă, ca să poți să analiza mai complet. Dacă să aibă o ajutat de ziua să nu. Așa este. Dar de multe ori traderilor le este lene să facă această muncă ca să analizeze cum a lucrat evenimentul dat în istorie, pentru că pare, păi ce să mă uit eu în istorie, dar ce să fac eu? Mine a spus trebuie 25 de puncte, spun, da? Sau cât acolo. Și de ajuns. Este greu. Noi zilele astea ne uitam la o imagine, doamna Olga mi-a arătat-o din Spania, de la un prietenă, pe un, chiar mai rău că nu am luat-o cu mine, deci pe, pe o plajă este o persoană care pune pietre, dar niște pietre sunt
nete, de rotunde și el le pune una peste alta și stai și te gândești cum poate să fie balanța la pietrele alea să stea așa date rând? Și apoi stai și te gândești cum poate omul ăsta să aibă răbdare aceea să, doar pentru plăcerea lui, că până la urmă nu are nimic din asta, că stă el și face statuile alea, da? Și așteaptă anume ca să găsească centrul ăla de greutate, dar traderii noștri nu au răbdare ca să, pentru că înțeleg din tranzacția dată, este necesar acolo să aștepte o confirmare, să aștepte aceeași noutate. Multe momente sunt când traderii nu au răbdare. De ce? Trebuie să ne dezvoltăm răbdare pentru tranzacționare foarte mult contează asta. În practic 80% este răbdare. Multe ori spun asta. 10% sunt, 10% bai, 80% răbdare. Este foarte important. Pentru că gândesc că, uite, gata, am deschis și eu de dat o să văd un profit și asta. Însă nu e așa, nu vrează. Nu e piața are nevoie de micropaustă, nu am nevoie nici ala să... Sau așteaptă ceva, o vreo noutate care este pe calendar și dacă nu ești atent. Deci asta atunci scrimești că nu ai răbdare. Chiar zilele astăzi, aseară, dacă ați observat, adică ieri când s-a închis piața, euro, dolar, lira sterlină cu dolarul, ce lunare s-a închis în DEI? Eu sunt sigură că s-au prins foarte mult la chestia asta. Stea căzătoare este, la un nivel puternic, toți așteaptă de acolo că gata, o să finisează impulsul. Mm-hmm. Ce ar trebui de așteptat? Confirmarea. Și astăzi se închide lumânarea tot în confirmare de descendență și atunci e deja deschis tranzacții de vânzare, dacă chiar și vrem să tranzacționăm pe corecție, luând în considerație, deja avem un trend ascendent, da? Dar sunt sigură că sunt mulți traderi care s-au prins acolo tranzacții de vânzare de unde stă suflet volatilitatea, da? Deci aceeași volatilitate, de ce? În multe cazuri mai am și așa situații, între un, spre exemplu, stă, de multe ori spunem, nu tranzacționăm între un, așteptați confirmarea când o să iasă între un. Adică o stă cu zilele, între unul și ceva. Păi lasă, stea, nu mai sunt alte instrumente. Nu mai sunt alte instrumente bine, dar aici, domnule Eugen, odată eu am întrebat. Spuneți de aici că sunt tranzacționat, dar de aici cineva din manager a spus. La care lui a dat alt răspuns. Spate de tranzacționat pe video. Trebuie să avem... Stoploas? Nu. Să fie spațiul ăsta, adică... Când doar se formează triunghiul, da? Da, la început, adică da. Am înțeles. Și triunghiul sunt H4, nu H4. De multe ori se întâmplă, iată, de ce este volatilitatea aceea în interiorul triunghiului, că acolo sunt doi traderi, unul din China și unul de, să presupunem, din America, care spune că precis o străbat în sus. Eu dau bani, da. Și este celălalt care spune, 100% speciul său și deschide tranzacții de său. Din aceștia sunt foarte mulți și atât acolo și se întâmplă volatilitatea asta care stă prețul pe lor. Dar de fapt nu este nicio confirmare de a deschide tranzacții. De multe ori din cauza asta că nu avem răbdare să așteptăm confirmarea aceea și ne prindem cu tranzacții deja în direcția opusă. Bine, haideți să vorbim totuși despre calendarul economic. Spuneam că nu toți știu cum corect să îl analizeze. Se vede bine? Calendarul. Da. Vorbim despre calendarul economic în cazul dat. Deci noi vedem foarte bine că avem evenimentele de ieri, da? Care s-au fost programate. Le putem vedea. Le putem vedea și în istorie despre analiza ceea care spuneam că ar trebui să o facem, să vedem evenimentele, cum lucrează pe, în perioada de istorie. Avem evenimentele de astăzi și respectiv avem evenimentele pentru mâine, pentru o săptămână înainte. Cum facem de obicei noi analiza fundamentală? Că nu este necesar în fiecare zi să stai tu cu calendarul ăsta și să vezi care sunt evenimentele pentru astăzi. Luni da, sau sâmbătă, duminică, de multe ori traderii vor și sunt dar duminică ca să lucreze piața. Bine nu lucrează piața, ne facem analiza tranzacțiilor și facem și planul pentru săptămâna următoare. În calendarul economic sâmbătă, duminică, nu sunt unele știri care apar lunea dimineață.
discursuri care va astea apar luni dimineață. Ok. Ca să dată și duminica, de multe ori nu vezi multe, multe noutăți. Dacă așa să le luăm să analizăm după asta, nu. Ok, dar nu ai asta. Ne încurcă sâmbătă noi, de exemplu, să deschidem calendarul pentru săptămâna următoare și să-mi programez. Iată, o să am rezervele de petrol miercuri, spre exemplu, le... numai decât o să mă uit la ele pentru că tranzacționez petrolul. Sau mă uit pe parcursul săptămânii ce evenimente mai sunt programate și mi-am pus la urma urmei și o alarmă la telefon, dacă chiar are ca să, mă rog, ne mai luăm și nu avem doar tranzacționare, da? Mai avem și hobby-uri, mai avem și alte job-uri, nu știu, activități care sunt de rutină și poate ne luăm cu una, cu alta putem să uităm. Nu este greu de pus o alarmă și de acționat, anume atunci când este evenimentul programat, da? Bine, vorbim despre timp. Toți știu aici cum să-și pune, să-și programeze filtrul, da? Să fie ora actuală. Toți cunosc, da? Nu? Este aici ceasul care ne permite ca să schimbăm. Iată acum avem GMT plus 3. Clar lucru că nu este corect. Vedem că este ora 7 aici ne arată, da? 19. Și nu este deloc greu să luăm să-l schimbăm ca să ne arate ora corectă. Să nu ne ducă în eroare, că am avut odată situație când cineva nu s-a uitat corect la... bine că nu era vorba de ora, era vorba de zi. A încurcat ziua când era raportul financiar pentru compania Google și a vrut ca să tranzacționeze raportul financiar, însă a deschis tranzacție cu următoarea zi. Nu, și nu s-a uitat, nu s-a analizat, s-a încurcat, nu știu ce a făcut persoana, dar nu știu, era prea foarte rău. Luând în considerare, deci neapărat aici vedem că este ora corectă, plasată, după care deja vedem și ce evenimente sunt planificate, da? Mai ales că avem valuta care ne interesează la fiecare instrument, așa? Și noi ne putem pune filtru. Care este ce ne interesează? Toți cunosc asta, da? Ne-am ales instrumentele anume care le tranzacționăm. Mexică. Cine tranzacționează? Eu sunt mexican. Că de multe ori vedem la market discussion că se cere anume eu sunt mexican. Spuneți, vă rog, sau eu sunt de zară. Se uită cineva la noutățile legate de african. Precis că nu se uită nimeni. Așa e? Așa e. De asemenea, putem să ne alegem și ce categorii ne interesează. Putem să analizăm doar instrumentele cu importanță majoră, vorbind și despre cele sărbători cu culoare roșie în calendarul ortodox. Dacă știm precis că din Rusalii, nu știu, acolo, Bedim, Pelin, o să fie tot ok? Așa și în tranzacționare. Trebuie neapărat să ne asigurăm că suntem acolo unde ne trebuie. Și punem anume acele setări care ne interesează anume pe noi. Deja avem mai puține evenimente și atunci le putem și să le programăm, de exemplu, la noi în agenda. Pentru săptămâna următoare, pentru ziua următoare. Nu este deloc o muncă foarte grea. Vorbim despre chiar același index potrivit inscripțiunii. Multe ori prietenii nu înțeleg corect ce reprezintă el și la ce ne ajută în tranzacționare. Cine ne spune ce este indicele prețului de consum? Da, el ne arată nivelul inflației, dar de fapt ce reprezintă acest indice? Nu este vorba de inflație. Nu, e PIB-ul. Gross Domestic Product este PIB-ul, dar IPC-ul sau vorba de CPI în engleză, dar cine îmi folosește calendarul din limba engleză. Vorbim despre indicele prețului de consum. Dacă chiar și nu înțelegem ce reprezintă acest indice, noi putem, desigur, că să apăsăm pe instrumentul dat și ne apare o
fereastră informativă care ne arată ce reprezintă acest instrument. Deodată nu mă spune descrierea asta. Eu a crescut, trebuia să acționez pozitiv. Am văzut noutăți niciodată. E chiar și chestia asta. 3-4 noutăți la o oră, una crește bine, te subvenționează pozitiv, vei să duci în săl, parcă nu înțeleg la care noutăți s-a dus în săl. Dacă acolo e un plus mult mai mare decât trebuie. Haideți să analizăm și acest moment. Așa, unde să găsesc o informație de genul care ți-l arăte? De multe ori, prietenii mei... Cu tine, s-a mai trecut, când a fost la 3 jumătate, când a fost toate noutăți pe multe dată pe doua, atunci au fost da? Da, da, da. Atunci au fost și index anume incertețile de consum. Și a fost una pozitivă, două negative, nu știu, am fost acolo. Eu nu reușeam să citesc mult ce influențat, cum uitam pe grafic, iar când am uitat totul. Atunci, dacă erau toți de punct. Da, adică nu ne-am ordine amânat, da, dar, de exemplu, nu știu, ați tranzacționat atunci? Da. Și v-a activat ordinul imediat? Deci, eu avem și tranzacții deschis pe așa. Audi. Da. Să, era cam, mergea spre top plus, adică de asta ficeam certitudine. Când s-a părut niște de dolar, Audi a crescut tot într-un minut 100 de puncte. Mm-hmm. Aveam și eu tranzacție care era încă minus pe petrol, pe aur aveam. Și imediat cum a apărut noutate, ele s-au transformat într-un pozitiv mult mai mare decât mă așteptam. Deci mi s-a activat take profit-ul foarte rapid, pe când vorbim despre tranzacții amânate, păi la mine s-a activat ordinul un pic mai sus decât l-am plasat. Toate că nu l-am plasat foarte aproape. Despre slippage, toți cunosc. Alunecare. Da. Alunecarea asta de preț se întâmplă, nu știu, noi am vorbit la o conferință de bine despre lira turcească. Ați fost la conferință? Nu, n-am fost, am văzut că ați fost la urmă, să sună trecut. Lira turcească este o perioadă bună în... Haideți să o analizăm. Pentru că atunci noi am vorbit despre ea la conferință, dar nu toți au fost prezenți și iată aici și jos vă explic momentul ăsta de slipage. Pentru că se întâmplă câteodată când se deschid, se închide tranzacția de profit, însă de minus. Ați prins asta? Iar asta și este alunecare de preț. Așa, să vedem pe aici ce este. Ce reprezintă alunecare de preț și neprimată? Haideți, spuneți. Mm-hmm. Volatilitatea este foarte mare. Mm-hmm. Și te profitul dacă e pus mic, merge în minus. Și dacă e stop loss pozitiv, tot merge în minus. Așa e, viața de să vedem. Dacă ne uităm de lira turcească, de o perioadă deja de practic câteva 20 de zile pare să ia stă aici, într-un diapazon foarte, da, foarte ok. Și noi o folosim în felul următor, deja de o lună de zile. Deci dacă observăm bine, avem un diapazon, practic un pic el acum l-a lărgit, dar era iată în așa manieră. Respectiv, de sus tranzacții de vânzare, de jos tranzacții de cumpărare. Să limit, buy limit, pun take profit foarte mic. Foarte ușor se poate de revenit condițiile pentru parteneriate în această liră turcească și noi o folosim nimic. Dar tot așa, la început, ne prindeam în slipage-ul ăsta și aveam tranzacții de profit, dar închise în minus, da? Cum se întâmplă iată momentul ăsta? Noi punem ordin brokerul și spunem dacă prețul ajunge iată la nivelul ăsta, sunt în M15, acum probabil că nu se vede, pot să pun chiar în M5 ca să vedeți iată ce mișcări facem? Să-ți șterg diapazonul ăsta ca să vedeți mai bine. Ce mișcări face instrumentul, da? Te vedeți chiar într-un rapid, da? Se întâmplă. Și în cazul când am avut take profit-ul plasat iată la acest nivel, cum vedeam aici, unde nu l-ar fi, poate fi el 600 de puncte. Dar odată ce s-a întâmplat alunecarea asta de preț rapid, deci el practic așa face mișcarea, da. Și
Brokerul a atins ordinul de execuție, el a înțeles, da, este aici ordinul, închide tranzacția, însă se închide acolo unde se oprește prețul. Și dacă, spre exemplu, aveam tranzacții mai de sus, primești tranzacția în minus. Este pe take profit închisă, dar este tranzacția pe minus. Și respectiv ordinul în care l-am plasat eu de buy stop pe Vila Sterlină când a fost CPI-ul, tot așa mi l-a activat. Deci, practic, parcă l-am împins piața, mi l-a activat un pic mai rapid, pentru că în timp de o secundă, practic, s-a crescut volatilitatea. Slippage-ul tot este folosit, nu știu, în cazul dat noi îl folosim cu folos, nu știu cum, dacă ne asta o scăriți, de asemenea puteți folosi momentul ăsta, pentru că lucrează foarte bine, de la turcească se activează absolut toate tranzacțiile. Poți să mă întreb ceva? Poți să mă întreb doar ca o asociere. Poate ce ești se întâmplă și pe brand atunci când dorești deschis tranzacții și tot îți spune semnul de preț. Să cum se întâmplă, de fapt, tranzacții de piața financiară internațională? Toți înțeleg. De ce vă întreb ca să continui pe urmă? Pentru că, de exemplu, soțul meu o tranzacționat pe acoștura autobroker. Acum nu era așa ce trebuie. Adică chiar dacă era o volatilitate extremă, tu dacă ai pus ordinul mânat sau mea, sau dacă ai schis, o să-ți schis la prețul care tu ai vrut. Dar iată, chestia asta am observat-o doar la nu. Haideți să discutăm iată momentul ăsta, cum totuși se execută tranzacțiile în piața financiară internațională. Probabil asta o înțelegeți, dar la nivel de intuiție, nu știu dacă vi s-a explicat, dar iată este, nu știu, traderul X, care vrea să deschide tranzacție de cumpărare la prețul de, nu știu, 88, spre exemplu, brandul, da? Pe urmă, este un, desigur, nu poate deodată să meargă în piața financiară internațională, are nevoie de un broker care îi plătește un spread, așa? Așa este. Piața financiară internațională, noi unde, de fapt, se execută toate tranzacțiile, dar în bănci, dacă vorbim despre piața de mărfuri sau dacă vorbim despre piața valutară, dar dacă vorbim despre acțiuni, la bursă, da? Deci, respectiv, este vorba despre bursă și este vorba despre bănci care execută contractul pe care noi am dat în piață, da? Brokerul, de asemenea, băncilor, tot achită și el un comision pentru faptul că a transmis această comandă, da? Este un alt trader. Nu știu, traderul John, care, de exemplu, are tranzacție de vânzare la prețul de 88 care este necesar. El tot are un broker și pentru această tranzacție achită un spread. Deja din spread-ul ăsta brokerul și achită mai departe comision către bancă. Pentru ca să organizeze anume, iată, ca să fie legătura asta dintre un trader și celălalt trader. Și este alt trader. Să zicem că ăsta are take profit plasat la nivelul 92. Așa? Este un alt trader din China sau din Japonia, din Hong Kong, nu știu de unde, care este gata să cumpere, să cumpere prețul la preț de 92 petrolul în cazul dat. Iată și cum se face. Și respectiv, când vedem noi că se gândește acolo 2 minute, 2 secunde, deci până ce se execută tranzacția, brokerul caută un alt trader care este gata să se vândă la preț la care noi am deschis tranzacția de cumpărare. În cazul când este volatilitate foarte mare și se schimbă prețul, se modifică, brokerul întreabă. S-a modificat prețul, mai sunteți gata să cumpărați la același preț? Și tu spui da, mai ales când este volatilitate foarte mare. Da! Nu-i acolo tranzacție, neapărat. Și când, de ce noi folosim totuși ordine amânate, când știm că sunt careva evenimente programate. Pentru ca să nu ne prindem cu tranzacții, cum noi toți spunem, buy, spre exemplu.
Și la un moment dat se mișcă și îmi spune că s-a schimbat prietul. Iarăși îmi spun, da, da, cumpără. Iar iarăși se modifică, iarăși mă prind cu maică, deja se încercă volatilitatea, deci se este retragerea. Din acest considerent, noi și folosim ordinele amânate, pentru că cele broker precis le execută, da. Nu ne mai întreabă acolo, pentru că știe bine că putem să nu fim în fața calculatorului și nu are cine întreba. Ordinele amânate trebuie să le execute. Așa. Vorbim da, despre... Scuzați-mă, iată acum cu ordine amânat. Păi când se închide tranzacția, asta tot e ca un ordin amânat. Da. Înseamnă că n-ar trebui să existe această unitate de preț. Păi ea se execută acolo unde se oprește, unde este prețul actual. La momentul unde este prețul când se execută, doar noi să putem. 2-3 secunde el se gândește. Acolo unde se oprește, acolo se execută tranzacția. De multe ori asta se vorbim despre calendarul economic. Deci vreau să vă explic anume din ce cauze se întâmplă în momentele, că nu știu traderii de ce este acolo verde, dar influențează negativ. Noi avem aici trei date. Avem datele precedente. Pentru treaba asta să luăm foarte mult în calcul, pentru că se vede foarte bine aici. Este mâna, da? Este lunar. Mai avem încă și când avem din potrivă. Iată aici, avem anual, da? Sau year, dacă folosești cineva cel care este calendarul în engleză. Trebuie să luăm în calcul, că iată dacă, ipotetic să vorbim, avem 3.925.000 de barili în piață, săptămâna trecută, da? Se prognozează că o să fie deficit. Însă apare, să presupunem că apare, de exemplu, 1.000.000. Cu plus, da? Nu cu 0 aici, cu minus. Aici se prognozează că o să fie minus 0,44, dar apare rezervele cu 1.000.000. Apare cu verde, apare cu roșu, pentru că este mai mare decât s-a prognozat. Așa este. Dar de fapt, dacă facem noi comparații cu luna trecută sau cu săptămâna trecută, păi ele oricum sunt în deficit. Nu este, da? Că este mai puțin. Și asta tot traderii nu știu corect cum să analizez din punctul ăsta de vedere. Dar, de exemplu, acum la moment, eu au apărut cu un deficit foarte mare, da? Da. Dar volatilitatea nu a fost așa. Adică, nu a fost de fapt. Nu a fost. Prețul crește. Iar așa se pornește prețul la petrol a crescut. Așa, când a stat? Deci nu mai poate. De multe ori se întâmplă cine tranzacționează petrol, iată, vedeți că din motivul de... Mi-au scăzut, eu de-am scăzut de unul. Nu, iată, e alcușoțul. Pe moment a crescut, da. Însă, pentru că s-a prognozat, desigur, că o să fie un deficit, deja asta era inclus în preț. De multe ori asta este. Cine tranzacționează petrolul chiar o să observe și alt moment. Când se prognozează, spre exemplu, că o să fie deficit și până la noutate prețul crește, iar când apare noutate și într-adevăr este poate și un deficit mai mare decât s-a prognozat, din potrivă scade prețul. Pentru că sunt deja alți factori care influențează prețul dat. Prețul de multe ori include orice care noutate care este pe piață. De ce? Eu de multe ori spun că cunoscând analiza tehnică, nu este necesar chiar să stai întotdeauna să urmărești calendarul sau alte momente. Așa. Vorbind despre același indice de consum, n-am mai înțeles până la urmă ce reprezintă el. De ce are așa volatilitate mare în piață? Cine ne spune? Mai ales că încă mai este indicele prețului de consum și este indicele de bază prețului de consum. Care e diferența dintre ele? Nu v-ați interesat nimeni? Este coșul ăsta minim de consum cu oamenii și cât dau patrimonia de această decizie. Corect. În indicele prețului de consum sunt incluse serviciile pe care noi le folosim, sunt incluse alimentele care noi le folosim,
produsele energetice sunt incluse. Deci absolut tot ce consumă o persoană este inclus în acest indice de prețuri de consum. Deci sunt organizații care analizează, fac statistici, dar indicele de bază a prețului de consum, ce reprezintă? Mai standard. Independența de inclusiv. Indicele de bază este exclusă produsele energetice și produsele alimentare. Pentru că dacă, de exemplu, acum o să analizăm inflația în Europa, păi dacă luăm anume produsele energetice, care este criză foarte mare, și vă gând, din cauza aceasta, produsele alimentare au crescut foarte mult în preț, respectiv, oamenii și-au cam strâns centura, da? Păi atunci indicele inflației ar fi, în general, foarte mare. De aceea, indicatorul ăsta, ca să fie el corect, așa, să luăm noi în calcul, este scos anume produsele alimentare și produsele energetice. Indicele de bază a prețului de consum ne arată nouă inflația reală. Și dacă nu cunoaștem, da, dacă nu cunoaștem ce reprezintă el, tare greu de citit, aici ce scris, базовый индекс розничной продажи отражает изменения в ежемесячном объеме розничной продажи за исключением автомобилей. Asta vorbim despre розничной продажи. Ce înseamnă ele? Vânzările pe amănunt. Din ce cauza s-a exclus, iată când vorbeam despre indicele prețului de consum, s-a exclus produsele alimentare și produsele energetice, dar vorbim despre vânzările cu amănuntul de bază, este scos indicatorul cu automobile. De ce? Nu ați citit nici o noutate, mai tot spune că la automobile prețul tot scade, mai ales la automobilele de mâna a doua. Nimeni nu auzi, da? În ultima perioadă, anume din cauza la prețurile foarte mărite, din cauza că inflația este foarte mare, prețurile automobililor au scăzut, mai ales vorbim despre analiza fundamentală, vorbim despre inflație, da? Anume din acest considerent și este scos indicatorul, da? Ca să fie situația reală. Pentru că dacă o să includă prețul automobililor în acest indicator, el o să fie... cumva o să intre lumea în panică, să zicem așa. Din acest considerent ce este exclus. Deci nu vă vine pe urmă situația bine să știți. Nu e așa de... E situația mai gravă decât este. Automobilul scos, energie scosă și ce-a rămas? Inflația care încă nu include... Da, include prețurile. Când vorbim despre PPI, de exemplu, este indicele prețului producătorilor. El ce reprezintă? Nu v-ați interesat. Indicele prețului producătorilor în cazul dat este din punctul de vedere, deci dacă indicele prețului de consum este din punctul de vedere al consumatorilor, păi atunci indicele prețului producătorilor ne arată nouă și iarăși este din două puncte de vedere. Ne arată din punctul de vedere că dacă el, de exemplu, s-a mărit, asta înseamnă că materia primă este mai scumpă, dar mai este încă și al doilea punct sau al doilea indice care ne spune că, de fapt, s-a mărit salariile, s-a mărit forța de muncă, în cazul dat este mai scumpă, pentru că include nu doar materia primă, dar și produsul finit. Deși este inclusă și cât plătește acel lucrător, plătește salariatul, cât plătește pentru energie, cât plătește pentru tot acela, este inclus foarte mult în indicele prețului producătorilor. Și că noi, da, cred că cea mai bine că înțelegem indicatorul indicatorii ăștia, pentru că, pe care ne dăm indicatorul, noi ne schimbăm și anumite și așteaptă și cum am pensat, dacă creați mai mare să fie poziție sau să ne înseamnă, exemplu, voluntatea asta pe grafic, pentru că nu mereu opționează cum e scrie acolo. Adică nu merge ca mult. Și e greu asta de făcut, de luat fiecare indicator și de uitat, mai ales că ne arată chiar data concretă când a fost prezentat acest indicator.
Bine că ăsta poate nu face așa influență foarte mare pe care l-am ales, dar putem să alegem iar că ăsta, că este vorba despre cel anual. La Marea Britanie. Index poate fi descripția. Și ne arată nou când a fost anterior, da? Pe 19 octombrie a fost publicat. Pe 14 septembrie a fost publicat. Deci chiar este greu de luat graficul și de văzut la ora asta ce influență a avut indicatorul, da? Și o să vedeți că este, într-adevăr, nu degeaba se spune că istoria se repetă. Să stau eu acum să vă arăt în fiecare, ce volatilitate face fiecare indicator. O să pierdem o oră pentru asta. Haideți să vedeți. Data de 19 octombrie. Toți știu că, deci la ce oră a fost publicat? La ora 9. Toți știu că terminalul este cu o oră urmă, da? Haideți să vedem. Așa. Am spus 19 octombrie. Și avem aici 27. Iată data de 19 octombrie. 19 octombrie, iată, este prezentat și indicator. Haideți să vedem. Deci s-a prognozat 9.9, a fost precedentul 10, s-a prognozat și a apărut nouă date cu 10.1. A apărut septembrie. Că crește. 19 octombrie pentru septembrie. Okay. Deci el este prezentat pentru luna septembrie. Și în cazul dat, iată, noi vedem, așa, că a scăzut foarte mult lira sterlină. Deci sunt aici, ca să vorbesc despre când a fost deja deodată publicat, așa. Haideți să facem un pic. Deci a scăzut chiar că este... Pozitiv, ce reprezintă ea? Deoarece mai mare moneda, mai mult, instile grețe de consumat înseamnă mai mult, oamenii consumă tot mai mult, moneda se învârtește, dar ciclul ăsta monetar este mai mic. Inflația crește. Deci ești scăzut. E foarte important să analizăm pe trecut cum a influențat și atunci o să ne dăm seama ce este, ce influență o să fie în Brazilia. A scăzut pentru că inflația crește. Asta înseamnă că în stat nu este bine și investitorii își scot de acolo investiții. În lira sterlină. Ne mai uităm mai departe? Facem lecție astăzi, da? 14 septembrie. Așa și cum a fost el, da? Iată și a fost o... Haideți să analizăm și din punctul ăsta de vedere că a fost mai bine, da? Așa. 14 septembrie. Iată și 14 septembrie. 110 puncte. Мы там так в технику вычили, там пошел по зату, а потом там прямо как бы технику воспеешь, да? Да, я сейчас вижу проблем, когда ты пошли за техник. Да? Да, ты можешь деньги не анализа техника, но моя вернее боящая для старшего моего. Bine, sunt momente. General, iată când vorbim despre tranzacționarea la anuități, de multe ori o compar cu momentul ăsta că arde focul, și noutatea când apare, știi, ca și cum ar arunca cineva cu benzină în foc. Știi, cuiva poate să-i placă în momentele astea, stai și să uite ca la artificii, de exemplu, dar cineva poate să stai să dea mai departe, da? Și să aștepte când o să fie într-adevăr liniște și calm, deoarece atunci când vorbim despre artificiile astea, ele sunt odată la anul nou de Paști, de Crăciun, ziua de naștere și nu știu cum acolo, pe când focul arde pe manier. Deci eu despre ce vorbesc? Analize, avem noutăți, noi avem pe parcursul, așa, mai rar, da? Pe când piața lucrează permanent?
putem să alegem, să tranzacționăm anume la anul, deci să primim focurile astea de artificii, sau să stăm deoparte și să tranzacționăm când este liniște și calm, da? Și când înțelegem ce se petrece în piață, ca să nu ne apară nouă întrebarea, de ce acolo era roșu, dar la mine nu se duce totuși în sân sau unde am așteptat. Ok. Care indicatori încă nu mai sunt clari? Vorbim despre discursurile în piață. Discursurile guvernatorilor băncii, discursurile președinților. Ce influență au ele pe piața financiară internațională? La valută vorbesc. Depinde ce vorbești. Nu, și depinde de tonalitate. De ton. Depinde și de personalitate. Da, și tonul și persoana. Și... Când am spus cine vorbește și am spus ce de toate. Da, dacă am spune că așa mai mare, eu mi-amintesc că pe perioada când era președintele Băncii Centrale Europene, domnul Draghi, el nu era necesar să spună numai că totul să fie bine. Euro creștea imediat. Deci avea o influență, oricare discurs pe care îl spunea domnul Draghi, imediat în piață. Acum, de exemplu, nu mai observăm așa influență să aibă doamna Christine Lagarde, deși influența tot este, însă nu este într-așa de mare cum era pe perioada când tranzacționam cu domnul Draghi. Sau... Noi când la lecție, mă spuneam chiar și pe perioada lui Trump, când ieșea cu un discurs, aveam fluctuație piața enormă, față de Biden. Trump nu mai trebuie de spus, trebuie să intuite ceva. Da, da, trebuie să intuite și eu. Da, așa mi se întoarcă înapoi. Da, nu știu dacă o să fie Twitter-ul, da. În perioada aceea, chiar mai mult, nu ne uitam pe calendar economic, dar ne uitam ce-o pisat la Trump în ziua de azi, ne deschideam imediat Twitter-ul, pentru că el dacă spunea că... Ce frumos crește brand-ul! Încă o dată spus. Gata, nu mai lucrăm cu chinezii ăștia srăi și nu este bine deloc și în multe momente de genul ăsta, dolarul scădea foarte mult, pentru că e foarte important să ții relațiile diplomatice cu țările, mai ales cu așa economie puternică ca China. Și a doua s-a strezea și spunea că nu mai sunt așa de rei chinezii. Ok, dolarul se întărea înapoi, deci chiar în perioada lui Trump, dolarul chiar părea ca o cardiogramă așa, noi foloseam oricare mișcare pe piață. Era ok, nu mi-a plăcut cu domnul Trump, așa că poate să vină înapoi. După el a dat cer de candidat. Nu știu că așa să fie. Deja e modă, pentru tot mai neamitați. Da. Vorbim despre rezervele de petrol. Cred că cunoașteți cum ele lucrează, dar în general v-aș recomanda, dacă doriți să tranzacționați la noutăți și chiar aceleași rezerve de petrol, rezervele de gaze, ele toți sunt publicate. N-ați observat, ele nu sunt pe Investing, dar sunt alte canale care arată și rezervele de gaze naturale și influența este foarte mare. De multe ori mă întreabă traderii, ce s-a întâmplat acolo că așteptam în săl, dar s-a dus în bar? Au fost publicate rezervele de gaze. Cine tranzacționează gazul natural trebuie să caute știrile legate de... publică rezervele pentru petrol, se publică și rezervele pentru gaze naturale, pentru... Pe Telegram de obicei mă uit, sunt mai multe canale care prezintă datele, o să vă trimit și dumneavoastră canalele pe care le urmăresc, doar că acolo sunt multe știri, trebuie să le filtrez, da, să le alegi, pentru că dacă tu îți dai 300 de noutăți și aha, haide, stai să privești la Telegram. Burs care nu mi-a plăcut la gaz, ce ține de să fie aparte de general de brand de ideal. Ce anume să fie aparte? Păi știrile astea care dumneavoastră spus că ele sunt pe platforme separate. Nu, sunt mai pe platforme, de cum nu sunt doar pe ele. De obicei, mai urmărim Bloomberg-ul, urmărim... Este foarte important ca noutățile să știm tot să le filtrăm. Pentru că dacă o să urmărim acum la televizor, de exemplu, unele canale pot să ne convingă că și războiul din Ucraina este o operație de salvare.
Deci e foarte important să cunoaștem cum vrem să alegem noutățile. Așa. Încă mai eram... Deci cu vânzările cu amănuntul, cred că este clar cum ele influențează. Pentru că e clar lucru, dacă cresc vânzările cu amănuntul, asta înseamnă că în țară totul lucrurile merg bine. Și aici iarăși sunt două momente. Sau dacă cresc, iată, vânzările cu amănuntul, asta înseamnă că crește sau prețul la produse, că asta tot lucrează foarte mult, sau că s-au mărit salariile și oamenii își pot permite deja să cumpere în vânzări mai mari. Da? Haideți să vedem că mai sunt multe note, să vedem chiar și mâine să le analizăm ce ne așteptăm. Așa. O, rata șomajului. Cum lucrează rata șomajului? De multe ori spre încredere, anume și în această acest indicator. Ce reprezintă anume rata șomajului? Că mai este și izmenenia urmea, păzane, trebuie să mai este încă și jobless claim, cele care ne spun cererile pentru indemnizațiile de șomaj. Și ele de obicei, din ce cauză, iată, vă prindeți, iată, și mi-ați l-a spus că era și unul pe baie, unul era pe verde și unul era pe roșu, nu înțelegeam ce se deschid. Când am început eu să tranzacționez, era indicatorul doar non-farm payrolls, vinerea la ora 15:30 și era influență câte 200 de puncte imediat doar pe indicator pe dolar, da? Sau pe aur, la loc și mai bine. Din cauza ca să nu fie o fluctuație într-atât de mare, pentru că, de fapt, de ce se numește salariul trader non-farm payrolls? Tu poți aștepta un indicatorul dat cu ordine amânate, dar lucra ideal, vă amintiți, da? Pe parcurs, americanii și-au dat seama că, de fapt, toate fluctuațiile astea influențează mult când vorbim despre faptul că se mișcă prețul la dolar rapid, da? Se schimbă prețul rapid. Este vorba și despre producție, este vorba despre companii. Deci toți au de suferit în cazul când se întărește dolarul. Vorbim despre companiile din America. Dar de ce ei au inclus odată cu non-farm payrolls-ul și rata șomajului? N-ați observat asta? Pentru că dacă apare non-farm payrolls pozitiv, iar rata șomajului este negativă, nu este fluctuația într-atât de mare. Nu știu tot ce să facă și tot stau și vădeg, da? Asta este. Nu afectează dolarul într-atât de puternic cum era în perioadă doar non-farm payrolls erau prezentate. Non-farm payrolls, toți înțeleg ce este. DFP-ul cred că toți îl știu, da? Nu? E vorba despre locurile de muncă noi create și aici iarăși este scos ceva din indicatorul dat. Deci ele sunt special ca să nu fie decalaj foarte mare. Deci este vorba despre sectorul agricol, pentru că este sezonier, este scos din acest indicator și sunt create, sunt arătate doar locurile noi create de muncă în domeniul industrial, da? Respectiv, de asta și au inclus rata șomajului, pentru ca să nu fie volatilitatea într-atât de mare, să nu afecteze dolarul în perioada dată, la vineri la ora 15:30. Dar dacă se întâmplă, cum a fost săptămâna trecută, erau ambele negative, dar atunci n-au avut în control dolarul, au avut de suferit. Și ok, sprindem și așa am uit. Întotdeauna ce am vrut eu să ating este vorba despre balanța comercială. Nu toți atrag atenția la acest indicator, dar el foarte mult, poate el nu influențează pe moment piața financiară, dar el este un indicator de care noi trebuie să luăm, așa, nu-l văd aici, așa. Trebuie urmă în zarbătne plată. Deci foarte mulți indicatori sunt care ne ajută în tranzacționare, dar vorbim despre balanța comercială. De ce vreau să atrag atenția? Când nu mai găsesc, pe săptămâna aceasta. Dar când apare balanța comercială, ce reprezintă balanța comercială în general? Cum
limite importurilor și exporturilor. Așa este. Și în cazul când avem o balanță comercială activă, când importul este mai mic decât exportul, în cazul dat, totul este ok în țara dată. Iată, de multe ori am primit așa întrebări, de exemplu, din ce cauză Japonia, ca o țară foarte dezvoltată, sau China, ca o țară foarte dezvoltată, are iena sau yuanul ăsta, practic nici nimeni nu știe despre el. Nu este o valută foarte puternică. Ca să exporte mai mult și de ce se găsește țările. Țările care sunt orientate către export nu au nevoie de o valută foarte puternică și chiar anume politica băncilor în aceste țări sunt orientate către faptul ca să mențină valuta lor cât mai slabă. Pentru că dacă, de exemplu, ați cumpărat ceva de pe AliExpress, de pe eBay sau nu știu care, de la un chinez oarecare, cu cât mai ieftin o să fie yuanul lui și atunci când dumneavoastră ați achitat în dolari, nu? Sau în valuta pe care ați avut-o de car. S-a transformat în yuan când el a ajuns la el și cât o să fie mai ieftin yuan, cu atât mai mult bani o să primească. De aceea, practic, toate țările care sunt orientate către export, este, valuta națională este foarte ieftină. Vorbim și despre Rusia, că de multe ori și asta tot începam. Câtă logică, de așa cum am gândit la asta, că nu dar iată legătura aceasta. Este. Anume, iată, în momentul ăsta trebuie să folosești Republica Moldova, pentru că Moldova când la noi mai mult exportă? Doamna, când avem roada. Păi iată, anume și doamna, dacă ați observat, leul nostru un pic se întărește. Deci folosești informația asta în scopurile proprii. Deci este foarte important să luăm în calcul și balanța comercială, pentru că dacă nu o să o vedem balanța comercială activă, pasivă sau neutră, nu o să înțelegem care o să fie politica băncii naționale pe viitor. Și respectiv asta tot influențează mult la valută și dacă noi, de exemplu, tranzacționăm, nu știu, australian sau un alt instrument și ne arată nouă că balanța comercială, de exemplu, este una activă, ce înseamnă balanța activă? Da, da, da. Când exportul este mai mare ca importul, în cazul dat, noi să înțelegem că, de fapt, Banca Australiei așa și o să continue cu rata de referință, pentru că asta mult influențează la menținerea valutei, da? Ca să nu se devalorizeze sau, din potrivă, ca să o devalorizeze dacă o să vadă că este ceva problemă cu balanța comercială. Trebuie neapărat să luăm asta în calcul atunci când tranzacționăm instrumentele date. Ok, mai sunt careva indicatori care dumneavoastră nu înțelegeți bine cum să-i tractați, să-i descifrați, așa să zicem. Sunt indicatori ca licențele pentru construcție, spre exemplu, în Statele Unite. Ele, de fapt, foarte mult influențează. Pentru că atunci când se publică pozitive, asta înseamnă că se construiesc case noi. Înseamnă că oamenii sunt liniștiți, că totul este ok și cred în dezvoltarea economiei și respectiv și valutare de câștigat din asta. Pentru că investitorii continuă să investească în această valută. După care tot vă uitați, vă uitați. Nu, eu vedeam că putea să cheamă ca noi, te construiesc după aia revând. Nu, faptul că se dau cât mai multe licențe pentru construirea caselor, asta aduce la investitorii, deci... Da, dar este indicatorul ăsta care câți oameni au luat în ipotecă. Este. Da, asta este tot înseamnă, înseamnă способност, cum ar fi. Da, da, da. Da, desigur. Construcție. Desigur, foarte mult influențează și asta valuta. Deci absolut toți indicatorii influențează într-o măsură mai mare sau mai mică, ca și sărbătorile pe care le avem pe calendarul ortodox.
Așa este și cu calendarul economic. Vorbim din punctul ăsta de vedere, nu știu, iată, probabil ați obținut multe informații la lecțiile, la lecțiile teoretice, la lecțiile practice pe care le-ați petrecut la compania Tabulcase, dar e bine că este o oră și 45 de minute acolo, poate nu este chiar atât cât este necesar pentru că mai trebuie și un pic de studiu, nu? Sau la urma urmei mai aveți consultații. Când veniți dumneavoastră la întrevederi cu managerii? De obicei, când vă apropiați de manager? Când mă doare dintele, da? Mă doare stomacul, atunci mă duc la medic. Dar la medic noi dar nu ne aducem numai când ne doare. Ar trebui să mai facem și din când în când profilactică, nu? Ar trebui să mai facem niște examene, pur și simplu, vedem care este situația. Sau și aceeași automobil, degeaba mai trecem pe starea tehnică din când. Pentru că este necesar. Păi iată așa și la managerii noastre apelați nu numai pe ceea ce este mă doare, da? E bine să-i spuneți și când este foarte bine, să-i spuneți că dați și mulțumesc pentru profitările păi care... Vă întreabă, da? Dar de ce trebuie să vă întrebi? A trebuit dumneavoastră singur să vă... Bine să vă rog, bine, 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 da, păi e foarte bine că aveți așa o companie care să vă, să aibă grijă să mă trezească dimineața. Succesul nostru e fel de ce a făcut managerul care ne-a... De feedback-ul lui. Da. Nu, nu poate. Într-o fel are grijă până la tot din urmă. Da, el, într-un fel, aș cred că își crește ratingul, adică își crește... Dar știu că am rating. Ok. Pentru că așa era în structură, da, în sistemă și era necesar de învățat, dar dacă am nevoie, de exemplu, să mă angajez undeva unde este necesară, mi-e mai engleză, o să iau un curs intensiv sau dacă vreau să trec în altă țară, tot cu scopul de a face profit, așa și o să fac. Deci vorbim despre lecțiile de analiză fundamentală. În cazul când nu prindeți unele momente, nu le înțelegeți, nu vă sfiiți să vă apropiați către managerii dumneavoastră, pentru că nu știu, niciodată nu am refuzat absolut pe nimeni și cred că nici managerii dumneavoastră nu v-au dat o parte, da? Așa că nu vă sfiiți și apelați la manager și dacă mai sunt careva întrebări, putem să le discutăm. Între timp, vă rog să completați aici, pentru că o apiați. Așa, vă rog să le transmiteți. Asta citim de calendarul comandat, până la calendarul comandat. Ei, ce de la mine, ce pare să vă văd ceva nou.